Eu sunt aici și bine m-am găsit la un episod, ai bine să ne jucăm Roblox și trebuie să scăpăm de profesorul ăsta handicapat, așa că hai să vedem drumul. Bine, nu este handicapat, este nebun. Hai să vedem. El este profesorul are brută foarte mare, hai să dăm și noi aici, că nu vrem să ne jucăm în first person. Nu, să nu încercăm să scăpăm de la detenție. Și nu ce zici mai pe aici. Nu știu ce mai zice el pe aici, hai că s-a vorbit. Ok, hai să vorbim mai încet. Bă, nu știu cum trebuie să scăpăm. Regen, mă, ce? Ah, ok, hai să ieși pe ușă. Nu merge. Hai să vedem aici, găsim România? Uite România aici, ia uite-o. Bun. Hai să luăm banca asta, gen. O punem aici. Easy. Bun. Hai pe aici, repede. Nu uitați și voi să apăsați butonul ăsta de like și de subscribe. Am pus aici niște animații, dar nu știu acum să le mai pun. Nu înțeleg, dar nu mai merge să filmez Roblox-ul cu Game Capture. Merge doar cu display. Deci, habar n-am ce s-a întâmplat. Dar rezolvăm pe viitor. Adică, na, nu mai pot să fac nimic, nu mai pot să dau alt tab sau chestii de-astea. Pentru că na, nu se vadă decât jocul, să vadă ce fac și eu și... Ce trebuie să fac? Elevator button, bun. Nu mi-am dat seama. Așa, mă. Credeam că nu mai duce înapoi. Bun, o luăm pe aici. Deci noi trebuie să scăpăm din școala asta și nu înțeleg de ce dintr-o școală am ajuns aici. Adică, băi, ce se întâmplă? Ok, hai să deschidem ușa asta. Foarte puternic dezvoltată. Respawn, mă ce? Avem o scară și o punem aici la săgeata asta. Hâț. Hai că ne-am urcat! Hai că ne-am urcat! Ok, o luăm pe aici. Mamă, fii atent, ce mișto este în coborâre. Bum. Aici nu nimica, e negru. Bun. Și pe aici e negru. Unde sunt, mă? Am ajuns pe hol. Uite, aici era clasa noastră. Mă, deci nu... Mă cam bate un pic. Deci n-am ieșit practic pe acolo prin asta. Am mers pe tubul ăsta, aici nu e nimic, e... Developerul nu s-a așteptat să vezi treaba. Bă, m-a și speriat, naibă! Nu mă așteptam la așa ceva. Pe unde trebuie să iau, gen? Eu nu știu. Acolo? N-am cheie, gen. Clasic. Trebuie cheie. De să mă, în Boldy? Boldy! Bă, ar trebui să jucăm Boldy pe canal. LOL. Am luat cheia. Spre inima ta. Haide. Domnul profesor. Domnul profesor. Nu mă prindeți că n-aveți un dinte. Și vă strigă. Bun. Pe lemne. Ia uite aici, bă, jetpack. Jetpack. Nu. Trebuie să băgăm și niște Robux, băi. Nu mai avem Robux. Sau cum are și un prieten al meu, Rabax. Da, easy. Bun, o luăm pe aici. Mai ce și mie ce jocuri vreți să mai vedeți pe canal. Astăzi ar trebui să apară 2 episoade. Dacă n-apar 2 episoade, îmi pare rău, n-am avut timp. Ăsta-l filmez pe la... Mai de dimineață. Ăsta-l filmez... Eu cred că ăsta-l filmez la... 11 după amiază. 11 dimineața, la 11 la prânz. Și... Habar n-am când apare. Probabil la 4. Și vreau să mai apară unul pe la... 7. Da. Vedem. Sau să va apărea pe la 3, 2, vedem. Trebuie să vedem. Bun. Mergem în continuare. Bun. Mă, nu știu, da. Fai de capul meu. Bun. Apple Go. Ok. Score a goal to open. Ce mă? Vreau să dau la coș. Nu înțelegeam eu. O minge. Mai de una. Mă, da, mi-a dus pe m-am învățat să trebuie să dau acolo ea.
acolo pe colț ca să intri. Bă, m-am mințit, domnul de sport. Să-i jocul aiurit. Hai că... Domnul de sport. Domnii de sport. Ha! Mă, ăla nu citește, deci se chine. Ha! Bine, mă, prea bun. Prea talentat. Uite-l pe domnul. Uite-l pe proful. Opa, stai că eram first person. Nu? Lasă-mă. Lasă-mă. Ești ca un copil din ăla. Cu motocicletă de aia, ce-o fi. Ce faci, mă? Bă, mă prinde! Intră în baie. N-ai voie. Are voie. Are voie în baie. M-a prins profesorul cu tricicleta. Ok, dubla a doua. Păi, bă, e lângă mine! Doamne. Eu nu știu care e... Hai că nu mă prinde. Nenea nu mă prinde, nenea nu mă prinde. Ha. Aici. Băi, mustață. Băi, mustață. Stai cu minti. Opa, aici. Nu-mi dădeam seama. Altă de-asta. Ce vrea? Acolo. Oh my god. Asta chiar e challenging. Mamă. Altinsesem. Prea deștept. Prea fermecător. Hai pe aici. Hai să vedem. Și... Ce lasere satisfăcătoare, voi vedeți? Classic Roblox. Și curios cum le-a făcut în studio. No. Bun. Intrăm în gaură. Hai mai departe. Cam adâncă gaura asta. Cam adâncă. Ok, eu luăm pe aici, presupun. Mă, fii atent, trebuie să iau de aici. Un suc din ăsta. Îl bem. Și alergăm! Mă. Deci. Sari! I-am first person? E mai greu în first person, bă. Așa vezi și tu pe aici ce se întâmplă, ce alea. A sunat cloștopelul. Clonțopelul. Clopotul, bă. Alarm. Main halls. Pe hall. Ia uite-l pe proful, gen. Cu mașina. Na, să mai rapid ca tine. Bă, nu-i corect, am furat startul. Nu știam că... Pe locul 1! Locul 1, numai... M-am jucat. Bun, hai, dubla a doua, de la dubla a doua. Aoleu, winners! Winner! Sunt winner! Te-am bătut, profule! Hai să-i dăm bătaie. Ce-ar trebui să fac? Sus. Mă, ce? Robux scrie pe aia. Mă, cred că are, da, clar are legătură, dar nu merge asta. Da, să știu că ați de scară, da. Ce să zic, m-am bătut 1-0. 1-0. Mi-a făcut-o. Hai să vedem, boom. Și am ieșit de la școală, uite. What? Asta e ieșirea, este intrarea școlii, ieșirea, purtea, chestie. Gata, am terminat. Oh my. What the? Dau cu apă! Dau cu apă în proful! Nu-ți ia damage, proful! Proful!
Mă, ce? Nu ia damage. Bro, nu cred că putem să ne comparăm, adică uite ce are el. Ce ar trebui să-i dau, adică... Îi dau pic de damage. În ce ar trebui să-i dau? Trebuie și eu pentru un prieten. Uite-te și tu. Cum îi dau eu damage? Trebuie să stau aici în el? E o lacă bugăiță, cred că arma. Sau nu înțeleg eu. Dar hai să mân el. A, trebuie în first person, mă! În first person merge. Am înțeles. Eu eram... Da, jocul ăsta se vede că e făcut doar pentru first person, gen... Noi că ne jucăm fără first person, facem un... Na. E uite unul ăsta să nu joci în first person, știi? Și noi ne jucam în first person și cam aia era. Bun, mai departe. Avem... Battle Pass-ul din Fortnite aici. Hai să intrăm. La Berlin. Unde merg? În spate? În spate. Șabolan la volan. Bun, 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 bun. Mergem. Ne deplasăm! Uite cum aruncă. Mamă, iau ce frumos e în autobuz. Iau ce frumos. Fermecător. Și gata, asta a fost tot. Stage 23. Da. Bun. Mulțumesc. Wow! Ia uite aici, developer, Fat Peps, mamă. Nu știu dacă îl cine, mamă, nu știam mulți, nu știți pe Fat Peps. Hobby-urile care le făceam în 2018-2019 erau incredibile pentru vremea aia. Wow, uite pe Fat Peps. Mai era și Pax Tower. Bun, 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 bun. Da, ăsta a fost jocul. Nici mie nu vine să cred, dar ăsta a fost jocul. Nu mai avem ce să facem. Pare rău să vă anunț. Nu mai e absolut nimic de făcut. Uite, ăsta nici nu merge bine. Asta nu trebuie să merg pe el, mă? A, să e... Stai că... Și că făcut în first person și mă vă cam bate, sau? Mă rog. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Am fost de sub și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!